Era în satul acela o femeie pe care toți o știau, dar puțini o cunoșteau cu adevărat. O chema Elena. Nu era o femeie ieșită din comun la prima vedere. Nu era bogată, nu era tânără, nu purta haine care să atragă privirile. Era una dintre acele oameni pe care îi vezi în fiecare dimineață și îi saluți fără să te oprești, pentru că par să fie mereu acolo ca un copac bătrân la marginea drumului, ca o fântână din centrul satului la care toți se opresc, dar pe care nimeni nu o întreabă dacă mai are apă. Elena se trezea înainte de răsărit. Nu pentru că cineva i-ar fi cerut, nu pentru că ar fi avut un ceas care să o trezească, ci pentru că așa o învățase inima ei, an după an, că dimineața este singurul moment în care lumea este tăcută și în care poți face bine fără ca cineva să observe. Și ea iubea să facă bine fără să fie văzută. Nu pentru că ar fi fost mândră de această discreție, ci pentru că niciodată nu simțise că bunătatea ei are nevoie de martori ca să fie reală. În fiecare dimineață, înainte ca satul să se trezească, Elena punea pe foc o oală mare cu supă. Nu pentru ea. Niciodată nu era pentru ea. Era pentru bătrânul Gheorghe de la capătul uliței, care de 2 ani nu mai putea să se ridice din pat și al cărui fiu plecase de mult în altă parte a lumii, de unde trimitea uneori bani și mai rar vești. Era pentru tânăra mamă de vis-a-vis, care născuse al 3-lea copil și care abia mai putea să stea în picioare de oboseală. Era pentru oricare dintre cei pe care Elena îi știa singuri, bolnavi sau prea obosiți ca să aibă grijă de ei înșiși. Nimeni nu-i ceruse să facă asta. Nici o lege, nici un obicei al satului nu o obliga. Era pur și simplu felul în care Elena înțelegea că se trăiește pe pământ. Că atât timp cât ai mâini, le folosești. Că atât timp cât ai ceva de dat, dai. Că atât timp cât cineva lângă tine suferă, nu te poți preface că nu știi. La biserică, preotul o numea uneori exemplu în fața enoriașilor și Elena se înroșea și privea în jos, simțindu-se mai mult jenată decât onorată. Nu se vedea pe sine ca un exemplu. Se vedea doar ca pe o femeie care face ceea ce îi se pare firesc. Un pescar nu este lăudat că știe să înnoate. Pur și simplu un not face parte din viața lui. Dar viața Elenei nu fusese ușoară. Și poate că tocmai asta ar fi trebuit să oprească pe cineva, să-l facă să se întrebe cum de mai dă această femeie când i s-a luat atât de mult. Soțul ei, Mihai, murise acum 8 ani. Dintr-o boală despre care medicii îi spuseseră că nu era gravă, că se tratează, că există soluții. Și totuși, într-o dimineață de noiembrie, Mihai nu se mai trezise. Pur și simplu plecase în somn, liniștit, ca și cum ar fi știut că e momentul și n-ar fi vrut să facă zgomot. Elena rămăsese cu mâinile lui în mâinile ei, în acea cameră rece, și pentru câteva minute nu înțelesese ce se întâmplase. Mintea ei refuzase să primească adevărul. Inima ei bătuse mai departe, ca și cum ar fi crezut că dacă ea continuă și el va continua. Dar Mihai nu mai era acolo și totuși Elena nu se prăbușise. Nu complet, nu definitiv. Plânsese în fiecare noapte timp de 1 an întreg. Plânsese în bucătărie, în grădină, în drum spre piață, cu ochii îndreptați spre pământ ca să nu vadă oamenii că plouă pe obrazul ei. Dar dimineața pusese în continuare oala pe foc. Dusese în continuare supă la bătrânul Gheorghe. Cosese în continuare cămăși pentru copiii care nu aveau. Pentru că Elena credea în adâncul ei că dacă te oprești din a face bine în momentele în care suferi, atunci suferința a câștigat. Și ea nu era dispusă să lase suferința să câștige. Mama ei se îmbolnăvise la 2 ani după moartea lui Mihai. O boală lungă care nu omoară repede, ci sfâșie lent, zi după zi, amintire după amintire. Elena o îngrijise singură, fără să ceară ajutor, fără să se plângă. Dormea câte 3-4 ore pe noapte. Se trezea să-i schimbe mama pansamentele, să-i cânte la ureche când durerea era prea mare, să-i țină mâna în nopțile în care lumea părea că se strânge într-un punct mic și întunecat. Și când mama ei plecase la rândul ei, Elena rămăsese cu acea tăcere apăsătoare a casei goale, cu mirosul medicamentelor în aer și cu o oboseală care nu era doar a trupului. Vecinii veniseră la priveghi și îi spuseseră că este puternică, că e o eroină, că Dumnezeu o iubește pentru că o încearcă. Și Elena îi ascultase și zâmbise și le mulțumise. Dar înăuntrul ei, o voce mică și tristă întrebase, pentru prima dată cu voce tare,
De ce? De ce tocmai mie? De ce tocmai omului care a dat tot ce a avut? Vocea aceea o speriase. Nu pentru că ar fi fost rea, ci pentru că Elena nu știuse că o are. Crezuse că credința ei este mai mare decât întrebările. Descoperise că întrebările sunt mai vechi decât credința. Casa pe care o pierduse venise ca al treilea val. Apa din pârâu crescuse într-o primăvară mai udă decât toate primăverile pe care le ținea minte și inundase parterul și distrusese ce nu distrusese deja timpul. Primarul promisese ajutor. Ajutorul nu venise în formă completă. Elena reparase ce putuse singură cu mâinile ei, cu puținii bani strânși de-a lungul anilor. Dar casa nu mai era ce fusese. Avea crăpături în pereți prin care iarna intra ca un oaspete nepoftit. Avea un acoperiș care plângea la fiecare ploaie. Și Elena trăia în ea cu o demnitate care ar fi impresionat pe oricine ar fi știut. Puțin știau, pentru că Elena nu spunea. Dar în seara aceea, într-o seară de toamnă târzie, când ceruse cerului mai mult timp liber de la durere și cerul nu îi răspunsese, Elena luase o pătură veche, ieșise din casă și mersese pe cărarea îngustă care ducea spre izvor. Acolo, la marginea satului, unde apa ieșea din piatră cu un sunet monoton și liniștitor, se așezase pe un trunchi de copac și plânsese. Nu cu sughițuri, nu cu lacrimi spectaculoase. Plânsese tăcut, cum știu să plângă numai oamenii care au plâns mult și au învățat că tăcerea apără, că dacă plângi prea tare cineva ar putea auzi și ar putea întreba. Și uneori cel mai greu nu este durerea, ci a trebui să o explici. Și acolo, la izvor, în întunericul mirosind a pământ umed și a iarbă îngălbenită de toamnă, Elena ridicase privirea spre cer și întrebase, nu în gând, ci cu voce adevărată, o voce pe care ea însăși nu și-o recunoștea de atât de strânsă ce era în piept. De ce? De ce cei care dau tot ce au primesc atât de puțin? De ce inimile bune suferă mai mult decât cele care nu s-au obosit niciodată să iubească? De ce face asta? De ce? Întrebarea plutise în aer și nu primise niciun răspuns. Vântul nu se oprise, apa nu tăcuse, cerul nu se deschisese și Elena se simțise mai singură decât se simțise vreodată, pentru că asta este cu adevărat singurătatea, nu absența oamenilor, ci absența răspunsului la întrebările care nu mai pot fi ținute înăuntru. Și rămăsese acolo, cu pătura pe umeri, cu ochii obosiți îndreptați spre apa neagră a izvorului, neștiind că în noaptea aceea, pe drumul care trecea prin spatele sălcilor, se apropia un călător. Pașii lui nu făceau zgomot pe pământul umed. Elena l-a auzit totuși, sau poate că îl simți, cum simți uneori o prezență înainte ca ochii să o confirme. Ridică privirea și văzu un bărbat oprindu-se la câțiva pași de izvor. Nu era tânăr, nu era bătrân. Purta haine simple de drum și părea obosit cu acea oboseală care nu vine din mers, ci din a purta ceva nevăzut. Elena nu se sperie și asta o surprinse pe ea însăși. În mod normal, o femeie singură noaptea la marginea satului ar fi strâns pătura și ar fi plecat. Dar ceva în felul în care omul acela se oprise, fără să se apropie, fără să ceară nimic, o făcu să rămână. El se așeză pe o piatră de cealaltă parte a izvorului și privi apa un moment. Apoi o privi pe ea cu niște ochi care nu judecau și nu întrebau prea mult, ci pur și simplu vedeau. Ai plâns, spuse el. Nu ca o întrebare, ca o constatare caldă. Elena vrut să nege din reflex, dar nu o făcu, pentru că omul acela nu părea că îi cere o explicație și tocmai de aceea îi fu mai ușor să spună adevărul. Am întrebat ceva și nu am primit răspuns. Ce ai întrebat? Ea ezită. Părea absurd să spui unui străin ce nu spuseseși nimănui. Și totuși, de ce suferă oamenii buni? De ce cei care se dăruiesc primesc lovituri, nu odihnă? Am dat tot ce am avut. Am îngrijit, am hrănit, am consolat. Și acum sunt singură la un izvor cu o casă spartă și o inimă și mai spartă. Nu mi se pare drept. Omul o ascultă fără să o întrerupă, fără să se grăbească spre un răspuns. Și tăcerea lui nu era indiferență, era ceva mai rar. Era tăcerea cuiva care ia în serios ceea ce aude. Când Elena termină, el nu spuse imediat nimic. Privi apa care curgea între ei și apoi o întrebă cu o blândețe care o dezarmă. Tu ce crezi că înseamnă să fii un om bun? Elena deschise gura și o închise la loc. Crezu că știe răspunsul. Dar când încercă să-l formuleze, cuvintele nu veniră ușor. A fi bun înseamnă să dai,
să ajuți, să nu rănești. Dar omul de vis-a-vis părea că așteaptă ceva mai adânc decât atât. Și Elena simți dintr-o dată că poate că nu se gândise niciodată cu adevărat la întrebare. O trăise, fără să o întrebe. Nu știu să răspund, recunoscu ea în cele din urmă. Nici nu trebuie acum, zise el. Uneori întrebarea este mai importantă decât răspunsul. Stai puțin. Am să-ți spun ceva. Și Elena rămase, fără să știe de ce, fără să știe cine era omul acela, dar cu inima, pentru prima dată în acea seară, puțin strânsă. Omul privi izvorul un moment, ca și cum ar fi căutat acolo începutul unei povești. Apoi începu să vorbească cu vocea aceea joasă și egală, care nu se grăbea nicăieri. A fost odată un meșter, zise el, care lucra metalele. Avea un ucenic tânăr, inteligent, nerăbdător să înțeleagă tot dintr-o dată. Într-o zi, meșterul aduse în atelier două lucruri: un bulgăre de aur brut, plin de impurități, maro și mat și fără strălucire, și o piatră obișnuită de râu, netedă și gri. Le puse pe amândouă pe masă și îi spuse ucenicului: mâine le vom pune pe amândouă în foc. Ucenicul se uită la cele două obiecte și spuse: dar de ce aurul? Piatra nu are nevoie de foc. Stă bine și așa. Aurul, în schimb, va suferi. Focul este dur. De ce să supui focului tocmai ce este prețios? Meșterul nu răspunse imediat. Zise doar: mâine vei vedea. A doua zi aprinseră cuptorul. Flăcările erau înalte și portocalii și căldura era greu de suportat chiar și de la distanță. Meșterul puse mai întâi piatra în foc și piatra stătu acolo, nemișcată, indiferentă. Focul nu-i făcea nimic, nu pentru că era rezistentă, ci pentru că nu era nimic în ea care să poată fi transformat. Focul nu găsea nimic de lucru. Apoi puse aurul și aurul începu să se schimbe. Se înroși, se înmuie, începu să curgă. Impuritățile ieșiră la suprafață, cenușii și urâte, și meșterul le îndepărtă cu grijă, unul câte unul. Ucenicul privea neliniștit. Îi se părea că aurul suferă, că este distrus. Vreau să întrebe dacă nu e prea mult, dacă nu ar trebui scos din foc, dar meșterul îl opri cu o mână ridicată și zise: privește, nu te uita la flăcări, uită-te la aur. Elena asculta fără să miște. Undeva în pieptul ei ceva începuse să recunoască povestea, deși mintea ei nu ajunsese încă acolo. Ucenicul privi, continuă omul, și văzu că, pe măsură ce impuritățile ieșeau, aurul devenea altceva. Nu dispărea, nu se distrugea. Devenea mai curat, mai luminos, mai el însuși. Ceea ce fusese ascuns sub straturi de murdărie și zgură începea să apară. Nu un aur nou, ci același aur, dar acum văzut cu adevărat pentru prima oară. Ucenicul tăcu un timp, apoi întrebă: și piatra? Piatra nu a devenit nimic. Meșterul zise: piatra a rămas piatră. Focul nu a găsit nimic în ea care să merite scos la lumină. Nu pentru că focul nu a vrut, ci pentru că nu era nimic acolo de revelat. Omul de la izvor se opri. Lăsă cuvintele să stea în aer între el și Elena, deasupra apei care curgea monoton în întuneric. Elena nu zise nimic, dar ochii ei nu mai priveau izvorul, priveau înăuntru. Tăcerea dintre ei dură câteva clipe bune. Elena simțea că înțelege ceva, dar că înțelegerea aceea era ca o ușă care se deschide încet, nu dintr-o dată, și că dacă ar fi împins-o prea tare, s-ar fi închis la loc. Omul vorbi din nou, mai încet acum. Focul nu pedepsește aurul, îl cheamă să devină ce a fost mereu, dar ce nu putea fi văzut sub impurități. Suferința nu vine pentru că ești slab, vine pentru că ești valoros. Piatra nu intră în foc pentru că în piatră nu există nimic care să aștepte să fie eliberat. Elena simți ceva strângându-i se în gât. Nu de tristețe, ci de acel fel de durere care apare când un adevăr atinge exact locul în care ai ascuns o rană. Dar eu nu am cerut să fiu aur, zise ea, și vocea ei e și mică și obosită. Am cerut doar puțină odihnă. Știu, zise el. Două cuvinte. Și totuși, în felul în care le spuse, Elena simți că omul acela înțelegea nu doar ce spusese ea, ci tot ce nu spusese. Toți anii de tăcere, toate diminețile cu oala pe foc, când ea însă și-ar fi avut nevoie de cineva care să-i pună ceva cald în față, toate nopțile cu mama bolnavă, toate lacrimile ținute înăuntru ca să nu sperie pe nimeni.
Gândește-te, continuă el, cine ai fi fost fără nimic din ce ai trăit. Nu ca o întrebare cruntă, ca o întrebare sinceră. Elena închise ochii și se văzu pe ea însăși la 20 de ani, înainte de Mihai, înainte de pierderi, înainte de foc. Se văzu ușoară, da, dar și superficială, în felul în care sunt ușoare lucrurile care nu au fost niciodată puse la încercare. Se văzu zâmbind, fără să știe ce înseamnă cu adevărat alinarea unui om care plânge. Se văzu bună, dar cu o bunătate subțire, ca o pânză care nu a fost niciodată pusă în ploaie. Și apoi se văzu pe sine, cea de acum, cu crăpăturile din casă și din inimă, cu mâinile care știau să țină mâna unui murind, cu urechile care știau să asculte dincolo de cuvinte, cu privirea care recunoștea durerea în ochii altora, pentru că o cunoscuse în proprii ei ochi. Nu fu o revelație zgomotoasă. Fu ca și cum cineva ar fi aprins o lumânare într-o cameră în care stătuse mult timp în întuneric. Lumina nu schimba camera, arăta doar ce fusese acolo tot timpul. Suferința m-a făcut să văd, zise ea încet, mai mult pentru ea decât pentru el. Nu suferința, o corectă el blând. Ceea ce era în tine a ieșit la suprafață prin suferință. Focul nu creează aurul, îl descoperă. Elena deschise ochii și îl privi. Și pentru prima dată în acea seară, nu mai căuta în ochii lui un răspuns. Găsise ceva mai important, o înțelegere care nu rezolva durerea, dar îi dădea un sens. Și sensul, chiar și fără alinare imediată, este de ajuns uneori ca să poți continua. Vântul se liniștise. Apa izvorului curgea mai departe, la fel, dar parcă mai puțin singură. Elena nu știu când adormise. Știu doar că atunci când deschise ochii, cerul din față ei era un amestec de albastru închis și portocaliu palid, acel moment scurt în care noaptea și dimineața stau față în față și niciuna nu a câștigat încă. Omul nu mai era acolo. Piatra pe care stătuse era goală. Nu rămăsese nicio urmă, niciun semn că cineva s-ar fi odihnit acolo. Doar apa izvorului curgea mai departe, egală și răbdătoare, ca și cum ar fi știut că unele lucruri nu au nevoie de dovezi ca să fie reale. Elena rămase nemișcată câteva clipe, așteptând să simtă din nou greutatea cu care venise acolo. Dar greutatea nu se întoarse în aceeași formă. Era în continuare acolo ceva greu, da, pentru că pierderile ei nu dispăruseră peste noapte și casa ei tot crăpa din pereți și singurătatea tot exista. Dar greutatea aceea nu mai apăsa în jos, părea că apasă în adânc și asta este altceva. Ce apasă în jos te îndoaie, ce apasă în adânc te înrădăcinează. Se ridică, strânse pătura pe umeri și privi izvorul o ultimă dată. Câtă apă trecuse pe acolo, se gândi ea. Câți oameni veniseră să bea, să se spele pe față, să stea un moment înainte de a merge mai departe. Și izvorul dăduse mereu, fără să numere, fără să ceară nimic înapoi. Nu pentru că nu simțea, ci pentru că acesta era felul lui de a fi în lume. Nu o povară, o natură. Și Elena înțelese, mergând pe cărarea îngustă înapoi spre sat, că și ea fusese tot timpul un izvor, nu o victimă a propriei bunătăți. Un izvor. Și că un izvor nu seacă pentru că dă apă. Seacă dacă este astupat, dacă îi se blochează sursa. Dar sursa ei, acea capacitate de a iubi și de a da, nu fusese atinsă de nicio pierdere. Fusese acolo în fiecare dimineață, înainte ca satul să se trezească, punând oala pe foc. Focul nu o distrusese, o curățase, satul începea să se trezească când Elena intră pe ulița principală. Mirosea a lemne arse și a pâine coaptă. Un câine o privi de după un gard și dădu din coadă. Un copil apăru în pragul unei porți cu ochii somnoroși și o salută cu un murmur. Elena îi răspunse cu un zâmbet care nu era forțat și asta o surprinse. Nu era fericire, era ceva mai stabil decât fericirea. Era împăcare. Nu cu suferința, nu cu nedreptatea pe care tot o simțea undeva adânc, ci cu ea însăși, cu felul ei de a fi în lume, cu aurul pe care îl era, chiar dacă fusese nevoie de foc ca să-l vadă. Acasă, puse oala pe foc, nu pentru că trebuia, nu pentru că altcineva i-ar fi cerut, ci pentru că aceasta era ea și pentru prima dată după mult timp nu se simți obosită de propria ei bunătate, ci susținută de ea. Aburul se ridică în bucătăria rece a dimineții și Elena privi flacăra de sub oală și nu se mai temu de ea.
Focul până la urmă nu este dușmanul aurului, este singurul martor care știe să-l vadă cu adevărat. Și dacă astăzi simți că treci printr-un foc pe care nu l-ai ales și nu îl înțelegi, poate că merită să te oprești o clipă și să-ți pui întrebarea pe care Elena nu și-o pusese niciodată înainte de acea noapte la izvor. Ce anume încearcă focul acesta să scoată la lumină în tine? Pentru că nu orice foc arde. Uneori, focul descoperă.